ai întâlnit tu pe Iisus. Se pune în față o întrebare la toți și cere un răspuns. La fiecare se oprește. L-ai întâlnit tu pe Iisus. Adună gândurile într-unul și leagă amintiri în șir. A fost o zi, a fost o clipă în care să-L fi întâlnit. Adu-ți aminte din pruncie, din tinerețe până acum. A fost o zi în care să poți spune că ai întâlnit tu pe Iisus. Nu mă îndoiesc că fiecare ați auzit despre Iisus, despre lucrările Lui înalte de vindecări și de minuni. El poartă un nume plin de slavă, mântuitor, medic, preot, apărător și izbăvire, o stâncă tare de adăpost. Atâtea nume poartă Iisus, că nici nu pot să le înșir, dar te întreb din toate acestea, în care fel l-ai întâlnit? O, nu uitați că fiecare, așa cum nume l-a numit, cum l-a simțit în clipa în care pe Iisus ei l-au întâlnit. Cei izbăviți de chin și greuri au zis, Iisus e salvator. Bolnavii strigă în gura mare că Mesia-i medicul lor. Străinul l-a numit părinte, nenorociții adăpost, orfanii strigă că nu-i mamă, ca mama lor, Iisus Hristos. Ca ei sunt mulți ce pot să spună că pe Iisus l-au întâlnit și nu s-au mulțumit cu atâta că despre El au auzit. Sunt unii poate chiar și aici, ce-L cunosc doar pe Iisus din predici sau din auzite, cum alții despre El le-a spus. Să-L cunoști din auzite? E prea puțin, iubitul meu, e aproape una cu nimica, ești ca străin de Dumnezeu. De vrei să-L numești părinte, de vrei să te numească fiu? O, nu te mulțumi cu atâta că despre El ai auzit. O, nu te mulțumi cu atâta, avem un Dumnezeu viteaz, învingător în orice luptă, atotputernic, minunat. În fața Lui, șmenat-o smirna rabii, s-a deschis marea și Iordanul dintr-o dată. Acesta-i Dumnezeu nostru și ne-a dat drept să-I spunem Tată. În fața Lui s-a stins cuptorul, văpaia a prefăcut o rouă. Cei trei l-au întâlnit pe Domnul, că era stăpân și tată. Acesta-i Dumnezeu nostru, iubitul meu ascultător. Și o zi cu El de întâlnire, nu poți să o uiți așa ușor. Aș vrea să-L întâlnești tu personal, să ai dovezele în mână, să poți și altora să spui că personal, chiar tu, nu altul, chiar tu întâlnit ai pe Iisus. În boală, în necaz, în chinuri, în lipsă, în foame, în dureri, tu niciodată nu e singur, Iisus e ajutorul tău. Cum? Vei putea să uiți vreodată? Sau vei putea să taci atunci când chiar în clipa cea mai tristă l-ai întâlnit tu pe Iisus? Eram copil când prima dată pe Iisus eu l-am întâlnit. Dar niciodată nu pot spune ce în clipa aceea am simțit. Era o zi destul de tristă.
Mi-aduc aminte. Aveam 5 ani când trebuia să gust amarul. Ce înseamnă viața de orfan? Nu înțelegeam atunci prea multe, dar tot am înțeles atât, că fără mamă, fără sprijin, e grea viața pe pământ. Când mama a plecat la Domnul, cu lacrimi în ochi a strigat, O, Doamne, ție să las în grijă 6 copii rămași orfani. Apoi ne-a zis, eu plec la Domnul, copiii mei, dar nu uitați că în ceruri e o mamă sfântă ce poartă grijă la orfani. Eu merg la Domnul, că mă cheamă, dar iar ne întâlnim în cer, acolo unde nu-i durere, nu-s lacrăm și nici întristări. Aceasta singură dorință inima mea m-a mângâiat, căci despărțirea nu-i pe totdeauna și iar în cer ne vom vedea. Această singură dorință o purtam în inima mea, de bine Domnul, ca o mamă, eu vreau pe Domnul a-l vedea. Și iată, într-o dimineață, când a fost alta până atunci, un chip mi-a apărut în față și am înțeles, era Iisus. Avea pe cap pusă cununa, iar spinii i-am văzut înfipți, iar sângele curgea în urma înțepăturilor adânci. În jurul lui era lumină și așa o mare strălucire, încât părea că în cusoare deasupra lui mai răsărise. A stat și m-a privit o clipă, dar fără să-mi spună vreun cuvânt. Iar eu atât am putut spune, Iisus, Iisus cel răstignit. Când m-am trezit ca din visare, vedenia a dispărut. Și acum vedeam cu ochii liberi, Iisus s-a apropiat de mine. Era moment real în viață, când am văzut cu ochii clari splendoarea chipului său dulce, iubirea lui, fără hotar. De atunci, privirea lui cea blândă m-a cucerit, m-a transformat, că în viața mea să ardă șarul și dorul de a-l mai vedea. Atunci am înțeles cuvântul pe care mama mi l-a spus. Copii, eu plec, dar grija voastră eu am predat-o lui Iisus. De atunci l-am întâlnit pe Domnul. De multe ori spun sușitare și în zilele de bucurie, dar și în ceasul de încercare. L-am întâlnit și în clipe grele, când n-a mai fost nicio salvare. Iisus s-a apropiat de mine cu leacul lui de vindecare. Simțeam puterea vindecării, cu un corp întreg mi-l cerceta și un glas ceresc striga într-una, Iisus șmenadobil menadosen, Iisus medic te-a vindecat. Când am văzut așa minune, am vrut ca al 10-lea nepros să mă întorc cu mulțumire, iubirea lui să o recunosc. Cu glasul slab și stins aproape am zis, Iisuse, te-oi lăuda viața întreagă, iar ce nu pot, în veșnicii voi completa. O, unde-i pana să descrie? Ce fericire au simțit toți care într-un fel sau altul, dar pe Iisus l-au întâlnit. Aș vrea ca dorul să se nască și gelozia în fiecare de a-L întâlni pe Domnul Iisus și de a-L cunoaște îndeaproape. O, haideți să înălțăm dorința, șnamen adus mirna rabii, să vină Domnul, ca fiecare să simțească prezența Lui în cercetare.
uniți dorințe cu dorințe, să se ridice până sus, ca în mijlocul nostru să coboare prin Duhul Sfânt astăzi, Iisus. Șmena de Smirna Rabi, prezența Lui va fi simțită, că nu va trece nevăzut și vom avea dovezi să spunem că între noi a fost Iisus. Că rănile vor fi legate, bolnavii vor fi vindecați și cei ce au poveri pe umeri simțibor vor fi ușurați. E astăzi clipa potrivită să-ți potolesc setea și dorul, plecând de aici să poți spune că aici te-ai întâlnit cu Domnul. Da, Doamne, te rugăm din ceruri, pogoară-te în adunare, ca fiecare să simțească prezența ta în cercetare. O zi mare, deosebită între zile, neștearsă va fi amintirea că aici am venit cu tine. Amin.